Dragilor, ne-am întors la Măruță în lipsa lui Măruță pentru că se pregătesc lucruri foarte interesante. V-am spus în debutul emisiunii că astăzi avem invitați frumoși despre care și eu am aflat nu de mult și desigur vom vorbi despre un subiect extraordinar, vom vorbi despre versurile spectaculoase de situație de la Survivor 2023. Aseară, după cum bine știți, Maria Constantin a fost eliminată după votul publicului. Gheboasă a surprins pe toată lumea și s-a retras, iar Faimo și Vica și Iftimoaie au pornit scandalul. Colega noastră, Alexandra Gog, câștigătorul Survivor 2022, Alex Dela, analistul Cristi Mitra, sunt aici să ne spună mai multe, alături de doi invitații speciali, Robert, logodnicul Mariei, bine ai venit! Bine v-am găsit! În sfârșit te cunosc și eu și Florin, prietenul acesta, bine ați venit! Bine v-am găsit! Ce salutare faceți tuturor! Bună ziua! Bună ziua! Emoționați, am vorbit cu Maria până acum și ne dorim să ajungă mai repede acasă, dacă tot a ieșit din competiție, o vrem alături de noi. Ce zice repede Maria? E foarte liniștită, pentru că în sfârșit a ajuns și ea să-și facă un duș, să-și doarmă, să poată mânca ceva și să-și spele părul, lucru de care a dus cel mai mult lipsă. Îmi imaginez. Dar în același timp e tristă că părăsește competiția, pentru că își dorea să își demonstreze ei că poate mult mai mult și ulterior tuturor celor care o urmăresc. Acum zici și mie, sincer, tu s-o pusei planul să fii liber mai mult timp, nu? Te văd că am supărat, să știi. Te văd că am supărat. Am programat niște vacanțe cu băieții, niște oameni. Cum a picat întoarcerea asta? Ia, e de primăvară, o săptămână, băi. Nu, cum a picat întoarcerea asta? Că o să stea mai mult, aia că am făcut un plan așa. Dar după ce am plecat, am văzut simt că... Simt regret. Simt în tonul lui ce... Am văzut că mi-este greu fără ea și... E, nu mă nebuni. Da. Ce, de ce, ce? Scuze, dar... Obișnuința împreună, am stat 3 ani de zile numai împreună. Îți făcea cafeluța, micul dejun? Da, exact. Cam asta, nu? Adică lucruri practice cum ar veni. Nu, nu, îmi lipsea chiar ea. Ți-a fost dor de săptămâna asta. Cum ai văzut-o acolo? Ți-a părut că e în elementul ei, că nu știu... Prima zi nu am văzut-o chiar așa bine, adică se vedea că era foarte emoționată, cred. Dar pe parcurs am văzut că începuse să... La cum ai simțit-o tu? Ți se pare că i-a părut rău că părăsește competiția? Da, i-a părut și rău mie că... mi s-a părut da că i-a părut da rău. Foarte am rău simțit că vrea mult mai mult. A fost șocată. Ar fi vrut să demonstreze cumva, mai da mult și s-a și văzut. A și spus de la, de la o emisiune la altă. Și în timp ce ea plângea de supărare că pleacă, Gheboasă era fericit că vine acasă, pentru că el și-a dorit foarte mult să vină acasă. Tocmai de aceea s-a și retras. A renunțat, cred eu, mult prea repede. A fost extrem de surprinzătoare. Și dacă vrei putem să vedem și reacția lui. Hai să vedem reacția lui și apoi vom discuta. Pe larg. Avem reacția lui Gheboasă și eliminarea Mariei în același asta material. Le vedem împreună. Da, ca să vedem și... Să le vedem prin comparație cu Marmeni. Da. Hai să vedem materialul. Maria Constantin. Pentru tine, Survivor, se încheie în această seară. What? Vezi ce mi-a făcut? Poți să-ți compreți. Domnul Dan, după cum spuneam, a fost o experiență wow pentru mine. Și, de asemenea, cred că am învățat câte ceva de la fiecare coleg al meu, în parte, să se gândească un pic mai bine pe cine aleg. Dacă Maria Constantin, în momentul de față, pleacă acasă, eu de bună voie și de silit de nimeni, părăsesc această emisiune. Și eu plec acasă. Și eu plec acasă. Sunt foarte puternic, dar situații de astea... N-ai cum. Vă iubesc pe toți. Vă mulțumesc că ați fost lângă mine, vă iubesc. Acesta a fost drumul meu în Survivor. Vă iubesc pe toți, din suflet!
mamă. Robert. Da. Ce să mai spun? Eu vreau să știu dacă atunci când ați vorbit cu Maria, îi poartă ranchiuna acum lui Ionuț pentru că a nominalizat-o. Ce v-a zis în legătură cu asta? Este foarte bună și nu face treaba asta niciodată, dar a rămas dezamăgită, am vorbit cu ea, mi-a povestit și ei vorbiseră ceva înainte, dar nu a respectat. Ea cu Ionuț? Da, da, da. Deci trebuia să voteze pe altcineva? Între ei, nu, toți sau? Vorbiseră. Vorbiseră să nominalizeze pe cineva care are public mai mare, gen pe Carmen. Ca să protejeze, asta vreau să zic. Ca să protejeze, am înțeles. Gheboasă. Și el nu a respectat. A fost singurul care nu s-a ținut de deal. Da, da, da. Cum ar veni. Și crezi că a fost o chestie strategică? Da, probabil să a văzut că e foarte unită de Vica și să le desparte puțin, din câte am înțeles. Okay. Era o bisericuță în afara bisericuțelor pe care el încearcă să le construiască și atunci trebuia să o desfințeze într-un fel. Și asta a fost oricum deranjant din punctul nostru și al Mariei, nu a fost neapărat votul, cât mențiunea pe care a făcut-o în momentul în care a votat. Eu aleg din punct de vedere sportiv pentru că asta a fost ideea cu care am plecat de acasă. Din primul joc aveau deja două jocuri. Adică era mult prea puțin să-ți dai seama și să faci astfel de afirmații. Da, ok, și Vica în al doilea joc n-a luat niciun punct. Aseara a adus 2 din 2. Adică nu poți să o acuzi că este, da, e mai lentă pe traseu, dar aduce punctul, lucru care din punctul meu de vedere e cel mai important. Adică important e rezultatul final, chiar dacă ești mai lent sau mai rapid pe traseu. Da, cred că despre asta e vorba la Survivor, nu? Coleguțul ne mâncăm între noi, așa, nu? Să ne... Asta încerc jocul. Să-ți explic. Eu asta încerc să-ți explic, fiind unul care a mai văzut așa ceva. Eu consider că ai voie, exact așa cum am vrut să mă exprim, așa am spus. Ai voie să joci jocul ăsta cum îți zice ție, cum îți dictează mintea. Total. În punctul meu de vedere, vreau să dau la o parte chestia asta cu răutatea și pot să o iau fix pe plan strategic și să consider că a avut o strategie și a nominalizat-o fix pentru că din punctul de vedere sau matematic a fost cea mai slabă, cea care a adus cele mai puține puncte și te întreb de ce n-ai putea să te uiți și din unghiul ăsta. Clar ne uităm și din unghiul acesta, doar că momentul în care el își face strategii diferite față de cele ale grupului nu e tocmai ok. Sunt ale lui. Știi, plecăm la luptă, noi acolo nu suntem unul împotriva celuilalt, ci suntem o echipă. Corect. Care... Știi ce e foarte interesant? Că acolo este echipa mea contra echipa ta, dar când nu jucăm, noi suntem între noi, adică eu trebuie să votez pe tine. Intern. Trebuie... Da. Și jocul totul intern este, pe care... să spun, legal oarecum. Fiecare alege să-l înceapă atunci când simte. Scuză-mă, n-ai simțit nevoia să dai pe cineva care te-ar putea înfrânge pe tine, nu cineva mai slab decât tine? E alegerea fiecare. Ei au în continuare nevoie de concurenți puternici acolo, ca să reziste ca cu războinicii. Ca să se lupte cu cealaltă echipă, corect. Și clar, în momentul acela când a fost nominalizată Maria, pe ultimele locuri erau Doc și Maria Constantin. Doc adusese un punct în dar cele două Doc... episoade. Și Ștefania votase pe Doc, deci e foarte că... Inițial îi păstrezi pe cei adică mai buni îngătiri. Poți să aduci puncte, dar contează cum. Dacă le aduci chinuit, pe degeaba aduci punctul ăla. Că nu, adică nu, dacă tu intri pe traseu și aduci un punct chinuit, eu n-am încredere în tine că intri doar eu pe traseu. Eu am spus-o și dacă atunci eu pierd un punct, spun și acum și mențin părerea. Inițial, indiferent ce relații ai cu ceilalți de lângă tine, din grupa ta, din culoarea ta, din echipa ta, îi ții lângă tine pe cei mai puternici care pot să-ți aducă puncte în lupta cu ceilalți. Dacă Maria era mai slabă în mintea lui sau în calcule simple, adică se poate vedea, probabil e statistică făcută pe fiecare jucător. Din punct de vedere, nu a greșit că a ales-o pe. Nici eu nu cred că a ales. Eu aș fi vrut să mai rămână, dar... Consolidăm echipa. Alegerea, inițial alegerea... îți consolidezi echipa. Da, alegerea și cum a spus, că este strict din punct de vedere sportiv, mi se pare normal. Adică e evident că și eu credem aș fi făcut la fel. Mă uit cine este mai lent pe traseu, mai ales la început, și la lent. Adică aici chiar că nu ai cum să te superi, să nu ai măcar cum să te gândești că poate pe parcurs. Nu, noi acum trebuie să votăm acum, în momentul ăsta. Vedem cine e mai lent, nu cine a dus punctul. Că tu dacă aduci un punct, dar îl aduci foarte chinuit și a dat cel din fața ta de 20 de ori și aduci tu punctul, e greu. Chiar noroc cum ar veni. Da, adică stai la mâna celuilalt. Adică dacă eu ajung înaintea ta cu mult și greșești, nu, am greșit eu și ai câștigat tu. Nu ai câștigat tu, am greșit eu. Este foarte diferit. E încrederea aia când intri pe traseu, când băi, ăsta aleargă repede, ăsta e sprint, aleargă bine. E totul mai, îl vezi mai bun pe traseu și bă, nu poți să-l aleg pe ăsta, chiar dacă n-a adus punct, alegem cei mai lent, la început. Mai este mult din competiția asta, dar de la început,
fiecare acolo face ce-l tai capul, mai ales când a fost alegerea de exil, când a spus pun-o direct, n-au vorbit nimic înainte, a spus din seara asta vorbiți și ne merge în exil verbal. Adică n-a știut, ha, pe tine, fiecare a făcut el capul lui, pentru că ești la Survivor și la Survivor, mai ales în echipa ta, faci ce vrei. N-ai cum să-i spui ceva, să-i spui, de ce mai ales, că nu se poate, te aleg pentru că așa vreau eu și nici n-ai ce să-i spui. Da, eu cred că a plătit cumva nota pentru această nominalizare, Ionuț, pentru că imediat l-a prins Vica și l-a taxat și pleacă da. Colegii din regie sunt pregătiți, putem să vedem și materialul da. Cu micul scandal dintre cei doi. Dacă nu am spus-o în modul cel mai frumos, nu asta a fost intenția. Îmi pare rău, eu îmi cer scuze față de tine dacă cumva te-ai simțit lezată de chestia, dar nu asta a fost ideea. Absolut, absolut ideea deloc. Ideea era că puteai să spui la fel cum a spus și Ștefi, pur și simplu, băi, trebuie să mă amilalizezi pe cineva. Dacă erai asumat, nu cereai scuze după aia, dacă erai asumat. Nu, după aia nu stăteai noapte să tragi ideea și să te exprimi după ce ne-ai jignit, să le explici. Nu, după cum o vorbesc eu. Fiecare coleg în parte și le bârfești pe fiecare în parte. Pe Carmen a bârfit-o pe la barca. Urât de tot, că face totul mai pentru Carmen. Băi, mă las să vorbesc. Nu stai puțin, că acum mă las, te rog frumos, dar discutăm altă poveste. Discutăm altă poveste, Vica. Nu. Ionuț Iftima este un jucător extrem de pervers. E un jucător. În pervers nu e aparat în sensul rău. Poate să fie, dar el este în sensul rău. Pe el foarte important este să mă elimine pe mine și pe Maria, pentru că să facă el ce vrea el aici. Vica cu Maria formează un cuplu peste tot de nedespărțit. Merg și la cacă, și la pișu, și la mâncare, și la pădeu, și la... Se spală amândouă pe dinți odată, când se spală una, se spală și cealaltă. Tu vorbești de bârfă? Da. Aș fi vrut să o trimit pe Vica acasă în momentul de față, aș fi nominalizat-o pe ea, pentru că 100% ar fi mers acasă. Pentru că Survivor nu prea îi intră în corset. Da, eu zic că... A durat cam mult. Eu zic că a durat cam mult până a început. Credeai că o să se certe mai repede. Da, au plecat oarecum. Acum dăm din casă, știi, nu e frumos. Eu sunt gură zlobodă și dau tot. Adică mie nu-mi place când se creează o nedreptate. Și în momentul în care această nedreptate a plecat încă de la bun început, înainte de a ajunge în Dominicană, mă așteptam la lucrurile acestea. Și aici mă refer la faptul că Ionuț e un pic, cum a zis Vica, bârfitor? Ceva de genul. E un pic mai mult bârfitor. Și faptul că încearcă să-și facă strategiile... Ce s-a întâmplat înainte de plecare? Iartă-mă, nu vreau să înțeleg despre înainte ce înainte de plecare, el a ales câteva persoane. După ce au făcut ședința foto și s-au cunoscut, pentru că ei până în momentul acela nu s-au cunoscut, în momentul în care a văzut cine concurează și pe lângă cine ar putea să se dea, el a început să le trimită mesaje strategie. În privat și să le spună, știi, eu aș vrea să fac eu cu tine echipa. A văzut că n-a mers, n-a mers cu cineva, ne mutăm dar la altcineva. Nu e interzis. E oarecum neplăcut. Adică pe grup vorbim că facem ce după care dacă ai făcut treaba asta înainte să pleci și anumite persoane au vorbit cu tine și au acceptat să facă treaba asta, nu te duci acolo și te schimbi după două zile. Dar poate nu s-a schimbat. E o alegere. Eu cred că e o alegere destul de conștientă. Asta nu înțelege multă lume. Multe, dar fiecare alege să înceapă jocul când dorește și îl joacă psihologic vorbind și pune presiune când dorește pe cine dorește. Eu zic că sunt foarte mulți concurenți care repet, au plecat nu există cu strategiile acasă. Părerea mea, Ionuț, că a greșit. Nu există un set de reguli? Da. Dar pentru mine cea mai bună strategie la Survivor este să nu ai strategie. Cea mai bună. Că te mănâncă celelalte strategii. Ce nu e? Nu te faci nimic, că nu te interesează. Faceți bă ce vreți, bă, alege pe cine vrei. Asta dacă ești foarte bun pe traseu, îți permit. Dar nu excelam nici pe traseu. Eu am fost foarte nebun în tot. Adică eu trăiam experiențe. Norocosule. Noroc mare rău de tot. E fiecare diferit, fiecare face ce vrea. Eu nu zic că a greșit că a ales-o pe Maria. Din punct de vedere sportiv, a ales bine. Toată lumea a văzut. Da, dat fiind faptul că au vorbit să nu și el a spus nu. Dar știind toți că Gheboasă vrea să iasă, putea să facă într-un fel să nu iasă doi, să iasă decât unul, adică el. Se putea face treaba asta, dar exact cum vorbise Rei înainte de... Pentru că am înțeles de la Maria și de la toți ceilalți, au stabilit în momentul în care fac alegerile că Ghebe va părăsi această competiție săptămâna asta în orice fel. Adică nu contează că îl va susține publicul, că iese el cum a făcut aseară, că el își dorea ideea să este că el va pleca. N-a vrut să mai rămână. Știind lucrul acesta... Și Ionuț este sufletist, este om bun și a zis
poate schimbă părerea. Gândite așa. Da. Dar eu am apreciat foarte poate mult că Ionuț a fost, un domn și și-a cerut scuze față de Maria pentru că a nominalizat-o și l-am văzut și că a avut mustrări de conștiință în Consiliu pentru că îl vedeam cum, cum se chinuie. Dar și după aceea, a încercat să vorbească de a să o ajute. Da. Nu a fost gata, te pute, a încercat să... Chiar nu se aștepta să iasă. Și dacă tot mai vorbim puțin despre Ionuț, o să-i salutăm și pe Maria și copiii lor, care sunt acum în legătură directă cu noi. Hey! Bună! Hey, frumoșilor! Bună! Ce imagine familiară! Da. Trei copii pe acolo! Cum e Maria? Cum simțiți tot ce se întâmplă de acasă? Suntem cu sufletul acasă și vreți să cum seara. Am fost trezit pe copii noaptea. Dar nu vor să dormi. Perfect. Da, Maria, nu te auzim foarte bine, așa că o să, noi o să continuăm puțin discuția până când refacem legătura, pentru că vrem să vorbim cu tine așa cum trebuie. Da. Asta e foarte interesant. Pe mine mă interesează, pentru că tu ai participat într-o astfel de competiție și tu, cât e de important, de fapt, când vine vorba de caracter, ce se transmite acasă? Contează asta sau contează pur și simplu să câștigi competiția până în final? Păi acum, dacă mă întreb pe mine, care sper și consider că sunt o persoană asumată, nu prea mă interesează ce înțelege celălalt, pentru că oricum e greu de prins cam toată informația în acest... Adică, să înțeleagă oamenii, sunt 7 zile ce au fost în astea 3 zile. E greu să prinzi toate corzile toate astea, să le pui la un loc, toate nuanțele, să înțelegi cap la cap. Așadar, eu mi-aș juca jocul, repet. Mi-aș juca jocul... Deci pentru tine e important să câștigi. De ce mă duc acolo? Să fiu ipocrit, să-mi doresc ca cineva să mă aclame acasă. Vai, ce băiat finuț. Deci asta înseamnă că e o competiție. Ai călcat și pe cadavre, vorba românului. Ce înseamnă să uite, calci pe să cadavre? Uite, să elimini oameni care poate nu sunt pregătiți să iasă și atunci îi scoți mai repede. Sau să calci peste alianțele pe care ți le-ai făcut deja de acasă. Nu, peste alianțe n-am călcat în viața mea. Nu, asta înseamnă că cuvântul meu nu ar valora nimic, și cuvântul meu e cel mai important și valorează cel mai mult în lumea asta. Exact asta s-a întâmplat. Nu știu, a făcut alianță cu Maria? Da, pe asta vorbim. Nu, până la urmă, tot ce vedem noi la televizor e o chestie absolut subiectivă și sunt absolut convinsă că cei care îl iubesc pe Ionuț și sunt acum alături de noi, vreau să văd dacă legătura cu Maria este mai bună de această dată, să ne spună cum se vede de acasă toată situația aceasta. Maria, ne auzi? Da, așa cum puțin mai încerc să zic. Cum e de acasă? Cum ți se pare? Noi îl susținem pe Ionuț. Treburile astea, conflictele, stați acolo în platou, mi se par... Nu ține cu noi conexiunea. Lucrurile s-au diferit acolo. Ce pot să zic? Cred că decizia lui Ionuț a fost una strict din punct de perspectiv. Nu are nimic pentru nimeni. S-a considerat el și am încredere în decizia lui. Da, mulțumim, Maria. Vizionare plăcută în continuare. Sper să mai intrăm în direct cu voi și zilele următoare. Poate ne și auzim și mai bine de atât. Și noi să continuăm puțin, că scuze să mai întâmplă lucruri interesante. Scuze că vă întrerup. Ideea este că nici noi nu credem că el a avut neapărat ceva personal cu Maria. Adică nu a plecat de acasă, o desfințez întâi pe Maria Constantin, restul... Și nici nu avea de unde să aibă certitudinea că publicul, Nu va susține. Vota pe Maria. Adică, pe bune, sunt suntem lucruri pe care nu le poți controla acestea. Acolo. Un singur lucru e cert. Dacă eu votez pe cineva personal, persoana aia se supără. Da. Atât. Nu contează strategia. Dacă eu am votat, atât. Dacă nu ai maturitatea necesară să înțelegi că ăsta e un joc strategic și că între ghilimele ți se permite orice, atât timp cât nu ți-a luat. Eu cred că e foarte important să te gândești. Joc jocul cum vreau. Eu cred că e foarte important să te gândești și pe cine oprești acolo și să știi că, adică el a fost conștient că în momentul în care Maria va pleca sau în momentul în care o va nominaliza pe Maria și pe Vica o va pronunța în eliminare spunând că nu e cea mai bună, era clar că Vica va exploda, cunoscând-o pe Vica din
vremuri trecute, că au fost la alte show-uri și știe cum reacționează Vica, știe că Vica are un public care o susține. Eu mă ocup de rețelele de socializare ale Vicăi cât, cât ea este acolo. Aha, și eu... Dai din casă, iarăși, iar dai din casă. Da, da, apropo. Și ținând cont că exista 90% șansa să iese un scandal, cred că puteai să faci cumva ca atmosfera de acolo din chem să fie bună, pentru că de acum, uite, nu mai e bună și au început să sară. Da, ți-a uitat când ai bârfit cu, când ai bârfit-o pe Carmen, da, ai uitat când, da, ai uitat. Și este abia prima săptămână. Da, eu vreau să te întreb, Florin, cumva aceste discuții sunt din trecut, de la fermă? Nu, de atunci au început, practic, pentru că, nu știu dacă vă amintiți, dar la fermă... Știi cum e? Oamenii Ionuț... care nu și-au terminat povestea se vor reîntâlni. Exact! Destinul! Mamă! Nu știu dacă au pornit. Ei s-au cunoscut târziu ca și concurenții. Adică ei au aflat foarte târziu că vor merge împreună. Că vor merge împreună. Ea încă de la bun început ne-a spus nouă prietenilor că o să încerce să le evite și o să încerce să facă tot ce-i stă în putință, să stea la distanță de, de Ionuț, pentru că nu e tocmai ok. Fiind cu el într-o competiție mult timp, că ei la fermă au ajuns până, până târziu, da. Și-a dat seama, cam dai seama, știi cum e, omul îl cunoști la drum lung sau în situații dificile. Acum a ieșit drumul lung, e și situația dificilă. Ea l-a cunoscut și probabil lucrul acesta a făcut-o pe ea să reacționeze și să acumuleze, să acumuleze până n-a mai putut. Hai să luăm totuși ce e mai bun din situația asta. Vine femeia acasă, gata, vă reluați rutina și așa mai departe. Gestul lui Gheboase iarăși a fost pentru unii surprinzător, pentru alții mai puțin surprinzător. Da. El a justificat destul de onest așa decizia pe care... Da. Da, mă rog, poate felul în care a făcut-o a fost... înțeles, poate greșit, nu? Eu am spus de ieri că ăsta este riscul pe care și-l asumă colegii, emisiunea și publicul, în secunda în care unui om care e foarte sigur și conștient de ceea ce simte și poate, să-l ții acolo forțat. E greu. Clar era ca lumina zilei că asta așa va reacționa. Știu, dar nu a renunțat prea repede, adică după o săptămână... Săracul a vrut să renunțe de când a ajuns la aeroport. Eu v-am spus, sunt situații cu care nu te-ai confruntat în viața ta. Nu ai de unde știi. Bă, cred că pot să o fac. Nu, acolo când îți dă soare la două palme peste ceapă. Corect. Îți dai seama din ce ești făcut. Se ia popica. E foarte diferit. Se ia puțin oameni care știu cum, cum reacționează în secunda care nu primesc hrană. Sunt puțini oameni care au stat fără hrană să vadă despre ce vorba și cum reacționează creierul și corpul. Voiam să-l mai întreb ceva pe iubitul Mariei. Sunt foarte curioasă, cum s-a pregătit înainte de competiție? A făcut mai multă sală, a alergat în parc, a făcut abdomene, adică te gândești că te duci pe traseu și trebuie să reziști acolo, da. Să... A făcut sală, a fost la sală, dar... Mai mult decât de obicei, nu? Mai mult decât de obicei. Uh-huh. De obicei nu prea se duce, că nu are timp. S-a dus special e pentru... foarte interesant că... Toată lumea întreabă, băi, eu o să mă antrenez pentru Survivor. Da. Nu există pentru antrenament există, pentru da. Survivor. Și dați-vă seama că a făcut... Da, dacă știi să alergi și ai condiție fizică, atât. Că în rest, în fiecare zi e diferit. Nu există un antrenament pentru Survivor. Te duci și acolo te acomodezi. Și a făcut o lună de sală, exact de când a aflat că o să meargă, atunci s-a apucat. Și mai ales că are și foarte multe evenimente, inclusiv a noaptea de Revelion a cântat până dimineața și a doua seară și după a plecat direct la aeroport. Adică a ajuns cumva. Foarte obosită. Da. Așa cum noi discutăm acum despre situații dintre astea, a plecat, n-a plecat, m-a sunat înainte și a stabilit strategia, există și lucruri poate chiar mai importante decât atât și suntem foarte fericiți să vă anunțăm că al nostru coleg Cătălin Măruț a ieșit din operație, totul este bine. Bine, bine, bravo! Nu ne gândeam că va fi altfel. Suntem așadar, cu sufletul în el. Toată treaba funcționează exact așa cum trebuie acolo la el. O să intrăm în direct cu el, o să încercăm să obținem și așa primele impresii după operație, să vedem dacă reușim. Mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi. Și noi. Sper noi să vă uitați în continuare la Survivor acum, chiar dacă e Vica Maria acolo. Plecă. Hai Vica. Da, dragilor, eu sunt aici, voi veți ne fi vedem de asemenea săptămâna viitoare că avem un episod special duminică de la ora 20, care se anunță foarte interesant. Wow. Și avem iarăși exil, deci vom avea foarte multe surprize de luni încolo. Deci practic ne-am abonat aici la emisiune și cel puțin zilele astea două plus săptămâna viitoare suntem împreună, coleguți, ca să zic așa mai departe. Ne bucurăm de prezența ta și noi. Ai, mă, ai, nu mă nebuni. Da, mulțumesc foarte mult.